Am ajuns în Bolivia, o țară neturistică, periculoasă, dar spectaculoasă și cu o cultură demnă de explorat. În vlogul anterior v-am arătat cum am ajuns aici, ce am făcut prin Santa Cruz și cât de diferită e lumea pe aici. Astăzi îl veți cunoaște pe Ghiță, românul care de 20 de ani s-a mutat în Bolivia și a îngrijit sute de oameni cu nevoi speciale. Hai să vedeți cât de grea e cu adevărat viața aici. Am ajuns acum la Ghiță, acasă, la omul ăsta superb, pe care noi îl îndrăgim. Aici e casa la copiii mei. Hello! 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 Sunt Ghiță Micoții și, sincer să fiu, nu știu ce caut în Bolivia. Spune că eu i-am povestit lui. Ce ți-am povestit eu? Ce faci? El e Ce Manu. faci? Eu estoy Manu, ¿qué es tu nombre? Jorgito, tu estoy muy hermoso. El înțelege. Dar lasă învăț și eu în spaniolă. Ea e Brighi. I-am povestit. Gordo, el magnifico! Oh, encantado de conocer. Ce faci? Ești bine? Bine. La școală? În clasă. Escuela, la clase? Ea e Brighi. Brighi. Da, copiii mei cei mici, ei sunt adoptați legal. Sunt unicii care sunt români din cei 11. Mi-au solicitat un spațiu cei de la prefectură pentru o fetiță de 14 ani care era gravidă, dar cu probleme mentale, cu un retard. Hai să vorbim la prefectură să rămână și copilul aici, noi îl creștem. Nu prea era o idee prea bună pentru că asta însemna mai multă muncă pentru noi, dar până la urmă m-am gândit, pentru mine casele de copii sunt soluția imorală pentru copii orfani. Și am zis ok, o să facem ce putem, fără să-mi dau seama că o să ne îndrăgostim de prunc. După 2 ani, de atunci e legal al nostru. Bineînțeles, el, Gordo, a fost, David a fost primul. Cu forța trebuie să le trimit ca să stea cu mamele lor. David, de exemplu, nu vrea să mergem pe stradă să căutăm frumos. Zic, mă, hai să mergem măcar să tu te mai întâlnești cu ea? Eu mai văd așa pe stradă, știi? E mama lui Gordo. Din păcate, mama lui Gordo nu prea are grijă de el. Asta este motivul pentru care Ghiță și-a asumat rolul de a-l crește și de cele mai multe ori e pe străzi. Și la fel, la aceeași situație este și cu Jorgito. Mama lui este la Lajas. Vă arăt aici. Din păcate, amândouă incapacitatea de a crește niște copii. Mama lui Gordo trăiește din a îngriji mașini pe stradă în parcare. Le spune oamenilor care are grijă de mașina lor și oamenii când vin îi dau un bolivian 2, adică 50 de cenți, 1 leu. Da, trist, dar așa e viața pe aici. Au mai puțin de 1 an, tot așa, o pacientă însărcinată. De fapt, ne-a adus o pacientă și nu știam că era însărcinată. Am tratat-o corespunzător pe partea psihiatrică, doar că la vreo câteva luni, una dintre voluntare îmi spune, măi, nu are ciclu menstrual și se cam îngrașă. Hai să facem un test de sarcină. Făcut test de sarcină, iasă pozitiv, o ducem să facem ecografie, 7 luni de sarcină. Problema era cele 7 luni de tratament psihiatric, avea toate șansele ca copilul să nu iasă. Și am zis, mă, iasă un copil cu handicap, mai puține șanse să simtă iubire într-o casă de copii. Hai că îl creștem noi și pe el. A fost ceva, printr-o urgență, s-a născut mai repede decât era prevăzut, cu vreo câteva zile. A născut acasă, am asistat nașterea, eu l-am
l-am scos pe Jorgito și, bineînțeles, s-a făcut o relație specială cu el. El e băiatul, mama lui vrea să se numească George, ca și mine, dar până la urmă i-am spus Jorge pentru că să fie Gheorghe în spaniolă, totuși, să nu trebuiască toată viața să-și silabisească numele. Ce faceți aici? Vă îmbrăcați de fotbal. Da, le iau la băieți niște Păi mai bine mai mare echipamente decât de fotbal fix. cu Ronaldo și Messi. niște chinezării, da? Hai să vedem. Frumoase, scuze. Până la urmă am negociat două echipamente, unul cu Ronaldo, unul cu Messi, pe mărimile lor la 200 de bolivieni, adică sub 100 de lei amândouă. O să fie bucuroși, chinezării, dar știți cum sunt copiii. Ce ușor poți să le aduci fericirea unor copii. Stai că trebuie să le explic, acum Messi joacă la Inter Miami și cu negru și roz, că ei credeau că joacă cu culorile Barcelonei sau lui PSG. Dimineața, o nouă zi din Santa Cruz. Astăzi mergem la școala copiilor lui Ghiță. Asta e festivitatea lor, se numește Soria School și din ce am înțeles e o școală privată. Haideți să vă arătăm cum arată o școală boliviană. Hola, Jorge! Ce frumos ești! El este Jorge și am venit la festivitatea lui. Ce faci? Bine. Da? Hai! Deci Jorge e în clasa 1. Hola! Hai să vedem. Hai să vedem. Wow, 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 wow. Și aici ne arată chestiile turistice de mâncare. Deci astăzi ei au de prezentat fiecare o zonă turistică din Bolivia și ei au de prezentat zona Valle Grande și au tot felul de mâncăruri, de flori din zona respectivă, de obiceiuri. Chiar cum intri au aici un teren de sport. Vă arătăm și cum arată băile la o școală privată aici. Deci, uzate un pic mai mult decât uzate. Și gândiți-vă că asta e o școală privată, da? Așa arată școlile private aici în Bolivia, adică peste medie. Hai să vedem clasa lui Jorgito. Să vedem cum arată o clasă aici în Bolivia. La o școală particulară, da? E foarte colorată, au foarte... Da. Au foarte multe culori. Și da, chiar duce... Altfel seamănă foarte mult cu o clasă de-a noastră. Să vedem cum arată. Uite, așa arată școala. Asta e clasa 3-a, clasa unde învață Jorge. Să prindem becul. Se prinde becul? Nu se prinde. Nu prea. Asta e clasa lui Jorge. Destul de uzate băncile, ca la noi. Dar totul e uzat, dar țineți cont că asta e școală privată. Da, deci într-o școală de stat, dacă asta e o școală privată. Și pe jos, gresia spartă pe alocuri. Mobila aia veche acolo. Trebuie să ținem cont că Bolivia e o țară din lumea a treia, nu? Da. Deci, așa arată o școală privată. Noi Cum suntem arată o școală? România e lumea 2.5. Cum arată Da. școală de stat? Și pentru școala asta se plătește pe lună 625 de bolivieni, adică vreo 300 și ceva de lei pe lună. Nu, mi se pare multicel pentru condiții, dar na, cam asta zicea Ghiță că există și o școală americană aici și la școala americană se plătește $2000 pe lună. What? Arată ok și pentru Bolivia, credeți-mă, arată foarte ok.
Asta e una din casele lui Ghiță. De asta e omul ăsta atât de special. Brian, ¿me ayudas a buscar algo, porfa? Adevărul că Bolivia m-a schimbat. După 3 luni de voluntariat, am decis că asta vreau să fac toată viața. Ce mult o să se bucure copiii de aici. Să vedem sala de mese. Uite aici mănâncă. Hola, hola, hola! Sí, Manuel. Emu. Aici e curtea de la casa din centru. Hola! Aici ne aflăm în Casa 2, în Santa Cruz, chiar în centrul Santa Cruzului. E o casă închiriată de la un prieten. Asta este camera băieților de aici. Una dintre ele. Și aici dorm. Aici. Hola! N-am să vă mint, dar mirosul nu e tocmai plăcut și cumva e de înțeles. Eu cred că până acum sunt mai mult de 500 care au trecut pe aici. Unii au murit, unii au fugit. Pentru foarte puțin s-a putut face reinserție familiară. În momentul ăsta avem între cele două case 66 de pacienți. Roxy, aici ai mâna de lucru. Ea gătește pentru toți oamenii de aici și face chestii bune. Am mâncat o săptămână numai fulgi de ovăz și după o săptămână, vinerea seara, s-a terminat avena. Ultimul fulgi de ovăz le-am pregătit și o femeie care venea și ne ajuta sfârșiturile de săptămână să pregătească mâncarea zice mulțumesc. Nu ai vrea să merg eu la biserică să cer? Și eu am avut un principiu de la început, niciodată să nu cerșesc. Să fac ce pot cu ce am și dacă cineva colaborează e ok, dacă nu, să nu cer. Și am zis nu sunt de acord să cerem. La vreo oră a venit cineva, a sunat la sonerie, era străin, nu-l cunoșteam, zice am auzit de voi, vroiam să vă cunosc, n-am știut ce să aduc, uite, am adus o plasă de pâine. A doua zi am făcut un ceai cu pâine și am avut pentru micul de dejun. Bineînțeles, după aceea au mai tot fost chestii care chiar au rezolvat problema alimentară. Dar au fost de multe ori când a fost chiar greu. Și este câteodată chiar greu. În kilometrul 90, vechea șosea spre Cochabamba, este Casa 2, unde sunt 44 de pacienți. Am venit astăzi în Lajas. Ghiță are aici cea de-a doua casă și de fapt cea mai mare casă, casa de unde a început, unde are aici 44 de pacienți. Uite ce căței frumoși sunt acolo. Mamă, ea se fac mari. Ăia sunt foarte mari. Pacienții de aici sunt mai gravi pentru că au handicape locomotorii, însă am venit să-i vedem și pe ei astăzi și o să încercăm să vă arătăm fericirea lor, pentru că pentru ei asta e o fericire. Bineînțeles, sunt cazuri, de exemplu cazul lui Luis, care voi l-ați cunoscut în Lajas, care e tetraplegic,
A fost un accident de motocicletă. Tatălui și un unchi mergeau cu motocicletele beți, a căzut de pe motocicletă și motocicleta care venea din spate a trecut peste el. L-au dus la spital, a rămas fără să se poată, își mișcă doar capul și mișcările corporale sunt doar spasmodice. Taică-so i-a abandonat, mama sa și-a lăsat 6 copii și a plecat în Chile să lucreze, acolo a cunoscut alt bărbat, a mai făcut 2 copii și pe copiii de aici i-a lăsat singuri. A făcut niște scare, s-au suprainfectat, 1 an de zile a așteptat în spital până s-a făcut un loc la noi ca să-l putem primi. De când a intrat, imaginile spun tot care a fost evoluția lui și cred că Luis a avut, nu pot să zic noroc, șansa să dea de un voluntar care a luat rolul paternal. E un voluntar din Spania, Richard, îl îngrijește ca pe propriul lui copil când e în Lajas, îl vorbește, îl duce la plimbare, petrece poate o oră, 2 pe zi doar cu el, dar Richard are rolul bunicului, că are 84 de ani, Richard, așa că tatăl cam greu să-i fie la 18 ani cât are Luis, dar e ok. Aici sunt 44 de pacienți. Păi statul de câțiva ani ne dă cam $1,20 pe zi pentru mâncare pe pacient și ne dă 4 îngrijitori care vin în fiecare zi peste săptămână. Sfârșitul de săptămână e descoperit și atunci doar voluntarii. Asta aici. În Lajas e un pic mai complicat, că acolo, cum e departe, nu pot să ajungă muncitori, așa că trebuie să ne descurcăm cu voluntari. Și în momentul ăsta sunt 3 persoane care au grijă de 44 de pacienți. Te-au Duster aici. Deci, brandul românesc a ajuns până aici. Asta sunt oameni de la o fundație care vin aici să-i ajute. Pentru că, ghiciți ce, majoritatea oamenilor de aici trebuie spălați, schimbați de Pampers non-stop. Cele mai mari provocări cred că sunt să poți să le dai ce mai important la acești oameni care sunt părăsiți. Și eu întotdeauna zic, problema lor cea mai mare nu e handicapul, ci abandonul. Și atunci să poți să fii un pic ceea ce au nevoie emoțional pentru ei, să poți să le transmiți acea liniște, siguranță și dragoste. Cred că cea mai mare nevoie e de personal. Noi am început și continuăm să lucrăm cu voluntari și voluntarii în general lipsesc pentru că nu e o chestie foarte plăcută sau foarte wow să lucrezi cu acești oameni. După aceea sunt medicamentele ne obosesc în jur de $5-6 mii lunar. Medicamentele, cam 60-70 de mii pe an. Dacă vă gândiți vreodată să faceți un adevărat sacrificiu și să veniți aici, există în complexul ăsta și o casă de oaspeți. Vine pe aici, da? Ah, not bad. Aici ai frig de obicei? Sau de ce este și în ea? Nu e frig, dar ca să vedeți la aici este duș, o apă caldă. Asta dacă vrem să venim pe weekend, așa? Aici e dușul, o apă caldă la bucărie. Aici am WC-ul în stânga și sus este încă baia, tot cu duș. Și sus sunt dormitoare? Da. Saltele, adică? Nu, patru.
Paturi? Deci e camera lui, cealaltă camera de cealaltă. Și aici nu doarme nimeni dintre pacienți? Nu. Voi aici ați dormit când ați stat? Dar în camera din colț ăla. Ah. Sau numai 3. Deci vreau să vă zic ceva. Aici s-au cumpărat 2 câini mari, da? O întreba Melica de ce s-au cumpărat câinii ăștia. Plus că de pe muntele ăla pot să vină tigri. Așa au zis tigre, nu înseamnă tigri. Bă, da. Ioi. Tigri. Alex a fost un copil special. În 2012, dintr-un sat din junglă, din Rurrenabache, m-au sunat dacă nu pot să primesc o fetiță subnutrită, care au găsit-o la groapa de gunoi, într-un șoc septic, 5 ani cu 7 kg. Avea fetița, într-o lună a recuperat 3 kg, a ajuns la 10 kg și mi-au sunat că au găsit familia și acasă au găsit un băiețel de 4 ani, tot cu 7 kg, într-o stare destul de urâtă. Dacă n-aș putea să-l primesc și pe el până când să-și recupereze greutatea. El venea dintr-un trib mai ciudat, unde au niște credințe mai deosebite. Acolo când se naște copilul, 24 de ore, îl lasă așa pe o rogojină în aer liber și dacă supraviețuiește înseamnă că o să fie destul de tare în viață ca să treacă peste toate și dacă cumva face o ipoglicemie și moare din cauza la deshidratare și la toate alea, păi atunci a fost prea slab și nu rezista în viață. Doar că din cauza la deshidratare în primele 24 de ore, mulți copii rămân cu sechele destul de urâte pe toată viața. Și bineînțeles a fost nevoie ca să am eu grijă de el, să-i dau de mâncare din 2 în 2 ore, câte 60 până la 100 de mililitri, să caut soluții, cum să mănânce. Copilul s-a recuperat repede, a ajuns în 3 luni la 15 kg, care era destul de ok. Pe Alex l-am avut 10 ani, am avut privilegiul să ne bucurăm de el, dar acum 2 ani, din păcate, a făcut un stop respirator și neavând cine să facă un RCP, a murit. A fost greu, dar mă liniștește gândul că nu mai suferă. El a suferit fizic destul de mult și mă simt privilegiat că l-am avut 10 ani. El, Edwin, este unul din băieții adoptați al lui Ghiță și are deja familie, copii și el practic se ocupă de spațiul de aici, de la munte, pentru că Ghiță e în oraș mai nou. Și chiar dacă lui Ghiță nu-i place, cum zicea, el nu cere niciodată, de fiecare dată, dacă îi să vină ceva, vine. O fac eu pentru el, pentru că ceea ce face mi se pare extraordinar. Adică, dacă vreți și puteți, și știu că puteți, vă las jos contactul asociației lui, AME Bolivia, și contactul lui, să-l contactați în așa fel încât să îl ajutăm să le ofere un pic mai mult copilor ăstora. E greu, condițiile sunt grele, dar mă bucur că există astfel de oameni care fac astfel de lucruri în astfel de locuri departe de casă. Pentru că cu siguranță nu i-a fost ușor să se adapteze aici. Mulțumesc mult că ne-ați urmărit și că ați auzit povestea lui Ghiță. Ne vedem data viitoare. Data viitoare, când vom intra în fascinanta lume gastronomică a Boliviei, veți vedea toate mâncărurile ciudate pe care le-am încercat aici, fructele noastre preferate de aici și de ce am făcut din nou toxinfecție alimentară.